bună ziua, luați loc, vă rog. Să rămână, să rămână! M-am uitat pe analizele dumneavoastră foarte atentă și să știți că reiese că sunteți foarte obosit, aveți nevoie de odihnă. Da. Numai atât? Da, aveți nevoie de foarte multă odihnă. Deci înseamnă că dumneavoastră trebuie să vă culcați odată cu găinile. Și câte găini trebuie să iau cu mine în pat? Nu ați înțeles bine, asta este doar o expresie. Adică dumneavoastră trebuie să vă culcați odată cu găinile, ați înțeles, nu? E imposibil, eu nu am găini. Ok, culcați-vă odată cu cocoșul. Că și cocoș, tot teoretic, tot nu am. Și eu nu știu când se culcă cocoșul. Da, și teoretic și practic, și cocoșul și găinile se culcă cam în jur de ora 7. Dar mai bine nu mă culc eu odată cu nevastă mea. Bravo, foarte bine, culcați-vă odată cu nevasta. Da, ea nu e nici cocoș, nici găină. Cel mult o curcă plouată. Ok, atunci culcați-vă odată cu curcile plouate. Doamnă dragă, ajungem la aceeași întrebare. Câte curci plouate trebuie să iau cu mine în pat? Nu le luați cu dumneavoastră în pat, nu. Și atunci să intru la ele în coteț? Dacă vreți dumneavoastră, mergeți și cu ele, intrați în coteț la ele. Păi nu, că nu am coteț. Atunci la ce oră îmi dau seama că trebuie să mă culc? Nu, că mă lasă nervii. Nu ați înțeles, dumneavoastră trebuie să vă culcați la 7. Nu, doamnă, că nu se poate. Blocul meu are doar 4 etaje. M-ați nebunit de cap, nu mai știu cu curcile astea și cu găinile astea, m-ați nebunit.